ізольованість, можливість побути одному, тиша або абсолютно інше шумне середовище, в яке ти хочеш себе перенести на деякий час з абсолютно різних причин. Втома, страх, розчарування в стосунках, завеликий рівень стресу, все що завгодно. Місце втечі можна описати через категорію доступності. Чим недоступніше місце, тим менша ймовірність, що те, від чого ти тікаєш, ховаєшся чи не хочеш бачити, зможе тебе дістати. Cât timp facem? Până într-o oră. De ce? Deci m-ați mințit pe rând fiecare. Păi da, cât vreți dumneavoastră? Spuneți cât vreți. Dar nu mă să repeteți să Pentru mine Letea, nu știu, e un loc în care am deja ajung a treia oară și dau seama că de fiecare dată mă raportez altfel la spațiul de aici. De prima oară eram foarte... romantizam puțin ce se întâmplă aici, natura și tot ce e în jur și cumva singurătatea și faptul că e departe de civilizație. Dar cu timpul mi-am dat seama că e un privilegiu să accesezi spații din astea unde poți să ai timp să lucrezi la chestii, la proiecte și să nu fie presiune și să pleci de la oraș. De data asta mi-a plăcut foarte mult că am venit cu mulți prieteni, dar și cu persoane cu care de obicei mă întâlnesc pe la club sau pe la, nu știu, concerte. Și a fost interesant să urmăresc procesul lor de a lucra muzică, de a compune, de, nu știu, să văd cum colaborează oamenii. Asta mi-a plăcut, mi s-a părut drăguț. Nu a fost atât de greu, nu? Bună ziua, astăzi avem la Clash un duel. O avem pe Paula. Niciodată n-am fost mai pregătit pentru Clash. Votați-mă! Priviți-mă, votați-mă, votați-mă. Hey, salut! Cel mai bun produs din București, Obelești. Ok, mersi. O să încep așa foarte personal, la nivel emoțional, mi se pare că să fii într-un loc în care nu ai your coping mechanisms, adică toate resursele tale de zi cu zi, te pune în cu totul alt spațiu emoțional. Nu ai, nu știu, serialele și toate micile căcățușuri pe care ni le construim în jur ca să ne ținem pe linia de plutire. Așa că, da, m-a aruncat într-un spațiu emoțional foarte intens și unde era mult de explorat și multe locuri în care să intri așa în emoții adânci, ceea ce e superb, adică mi se pare ceva atât de rar să poți să ai asta și să ai spațiu pentru asta, să nu trebuiască să te trezești a doua zi și să trebuiască să te prefaci că nu se întâmplă nimic. Da, și cred că toată lumea are foarte multă adâncime emoțională aici și înțelegere emoțională și mi se pare foarte tare că am putut să vorbim despre chestiile astea, să vorbim despre cum ne simțeam anxioși sau venea luna plină și nu puteam să dormim sau dormeam prea mult, toate astea. Da, am avut un spațiu de deschidere emoțională foarte, foarte, foarte puternic. Și muzical mi s-a părut foarte tare pentru că eu de obicei sunt foarte singuratică în procesul meu și oricum și aici am fost, mai la căști, mai așa, prin locuri, dar era foarte tare să putem să lucrăm împreună și să împărțim același spațiu și să vedem, tu cum scrii chestia asta, să mai vorbim despre cum facem muzică. Pentru mine asta e ceva foarte important ce nu am neapărat la îndemână în mediul meu în care lucrez și e foarte tare că începem să construim asta între noi și mi se pare că e ceva ce se va continua, adică cred că toți ne-am înțeles foarte bine și o să colaborăm probabil în continuare și asta e ceva foarte, foarte, foarte important când se deschide un spațiu de întâlnire între oameni care poate să ducă ceva mai departe. Sub o rochită părăsită stă o fată ocrotită cu un ochi
de apă și unul de foc. Cel de foc vede tot ce e în jur, cel de apă vede tot ce e înăuntru. Stingă-se amarul în flăcări, stingă-se setea în ocean, din zi în zi, din an în an, până la bine. Experiența în Letea mi-a adus aminte așa de sense of community, care e pentru mine unul dintre cele mai importante repere de a înțelege apartenența la ceva. Și am simțit că aparțin nu doar de un grup de prieteni pe care îi cunosc deja, am simțit că aparțin și de spațiul de aici, de environmentul din Letea, de căței pe care i-am cunoscut, de loc, de tot ce înseamnă satul. Sperăm că o să iasă cât mai multe producții sataniste. Și mai bine stați cu urechile pe noi și o să auziți. Salvaje, salvaje. Salvaje, salvaje. Esta noche arden las miradas sensuales. Entre nuestra piel ya no corre el aire. Salgo de mi casa dejando la llave. A dormir contigo, con tu olor me vale. Tú conmigo quieres, yo contigo dale. Esta noche sexo, animal de calle. Salvaje, salvaje, patas inmortales. Tú quieres correr, pequeña todo el detalle. Salvaje, salvaje. Salvaje, salvaje. A fost super tare în rezidență. Au fost 9 zile intense. Eu m-am născut în județul Tulcea, în orașul Tulcea. Am născută și crescut aici. A fost foarte intens. Am făcut un descântec foarte puternic pentru mine și pentru colegii mei. E un descântec așa de eliberare, cumva. Deși sună foarte dark și cumva spooky, e cu un mesaj foarte pozitiv. Apoi a fost tare să-mi explorez alte zone de care mi-era foarte frică. Și anume, împreună cu doi colegi să facem o piesă, ba chiar urmează încă una, să facem 2 piese cumva reggaeton, habar n-am, și să-mi explorez laturi pe care nu mi le-am explorat până acum și asta înseamnă super mult pentru mine. Mi-am descoperit o nouă persoană și asta e super tare. E tare să stai în natură, așa, zi după zi, să te conectezi cu animalele de aici, cu oamenii. Și cumva în Letea timpul ori se dilată, ori trece foarte repede. Și asta face ca totul să fie magic și cumva ne-a purtat într-o barcă a timpului toată experiența de aici. Și sunt super recunoscătoare. Mulțumesc! Să se desfacă în 7, să se desfacă în 2, să se desfacă în 79. Să se adune și să tresară într-o mare de sare amară. Și să educe mintea cea nouă, salcia ce mângâie și să nu mai bată. A fost ca o, nu știu, asta vorbeam cu Paula înainte să venim, că e ca un fel de semi-vacanțe pentru noi, dar de fapt am stat și am făcut chestii destul de mult. Pentru mine a fost ceva total nou, adică n-am mai avut genul ăsta de experiență și mai ales genul ăsta de experiență cu alți muzicieni și cu muzicieni de la noi pe care îi admir cel mai mult și mi se par cei mai interesanți așa. Deci a fost foarte mișto din punctul ăsta de vedere. Adică îmi dă speranță, e un gen de experiență pe care n-am avut-o când m-am apucat să fac muzică, am avut-o mai târziu, dar mă super bucur că s-a întâmplat și că am fost părtaș. Delta e un loc incredibil de mișto și mai fusesem în Delta și știam cum e și pe de altă parte când te confrunți
când ajungi în locuri ca Letea și ajungi să te imersezi minim în viața locală și vorbești cu oamenii și așa, îți dai seama și cât de precar e locul, cât de dubioase au fost chestiile care s-au întâmplat în Delta, cât de, nu știu, fragilă e zona asta în care noi venim și facem aici o rezidență și în același timp oamenii de aici au niște probleme extrem de mari, care, nu știu, și cumva diferite, specifice față de alte probleme în mediul rural din România, pentru că precaritate și așa e peste tot. E foarte contradictorie experiența din punctul ăsta de vedere, adică pe de o parte e un loc superb și am fost aici cu oameni pe care îi super admir și m-am simțit extraordinar și pe de altă parte e confruntarea cu ce înseamnă, nu știu, politicile publice din România, alocarea resurselor pentru oamenii de aici și pentru comunitatea de aici. E foarte bittersweet, așa, adică foarte contradictorie experiența din punctul ăsta de vedere. Esta luna llena trae consecuencias en tarde está, porque brota mi valencia. Cuando tú te escondes estás robando por demencia. Algo rosa triste al fondo, creo que es la demencia. Vivo horas de trama consolando dramas, ataque de pánico temprano en la mañana. 7 cafés llevo bebido en la misma taza, si la cambio trae suerte, pero suerte de la mala. Durere. Doamne, vrea să lupte. Asta e electrică. A fost super. Eu am luat și ca pe o ultimă vacanță cumva, că niciodată nu am atâta timp să mă concentrez pe un singur lucru. De obicei fac, nu știu, vreo 5-3 în același timp. Și acum am fost doar aici și ne-am focusat mai mult sau mai puțin pe făcut muzică. Și e un grup superb de care m-am bucurat enorm cât am putut. Sunt oamenii cu care socializez de obicei, dar cu care nu lucrez neapărat. Și acum s-a întâmplat asta. Și a fost amazing. Îmi place foarte mult în natură și în zona rurală și de obicei dacă am timp și unde, chiar ador să ies din București. Nu știu foarte multe lucruri despre Letea, nici nu am avut scopul ăsta aici, dar am aflat mai multe lucruri și e o zonă superbă, foarte departe de tot ce știu eu și destul de pustie și destul de săracă și e puțin trist așa. Îmi cresc tot așa momentul ăsta de a pleca din oraș și de a fi în natură și mă ajută foarte mult pentru zona asta de creativitate. Și știam din start că o să ajungem aici să fie superb și că asta o să ne facă să dormim mai mult, să avem aer mai curat și să creăm lucruri mult mai pompoase. Și pot să zic pe cine nu realizez săptămâna asta? Să iasă din casa Letea, Ruletea. Aș vrea să analizez cei care au fost, adică, aoleo, Taie! Vreau să le mulțumesc celor care au gătit aici și a fost super bine și mi se pare că ne-am organizat foarte bine ca grupă și am făcut reghetoane, ceea ce ador, maxim. Și ne-am colaborat oameni care cumva ne știm și nu avem ocazia să facem, am colaborat aici și ador. Când apare interviul? Exact. Acum sunt doar lipsă. Durere. A fost mișto, a fost super. Mi-a plăcut mult că e nisip peste tot, cățelușii și mai ales colegii mei pe care știu din prima parte a rezidenței. Am cântat împreună și am reușit să găsim un spațiu de joacă comun aici. Ce să zic,
Pentru mine e mișto orice ieșire, știi, orice aventură. It tries you a bit și după aia te și inspiră și vii cu alte forțe, cu alt viu. E mișto. E altfel decât să faci beat-uri acasă toată ziua, cum fac eu. Part of our body, but it is our body. What we do to one, to the body, to the water, we do to the other. Do you think the water will forget what we have done, what we continue to do? Do you think water will forgive what we've done and what we continue to do? Do you think water will forget and will forgive what we've done and what we continue to do? Do you think water will forget